bine, la un nou vlog. Astăzi o să ne plimbăm pe deal și uitați câte gunoaie sunt. Bă, acum tu ce faci? Acum tu faci promovare la gunoaie, să mă faci. Sunt cu niște prieteni. Aici este casa țiganilor și uitați câte gunoaie sunt. De asta, deși alor le făcut promovare. de asta are lumea atâtea. De asta uitați calul deal. Dașule. Și uitați câte gunoaie sunt, adică de asta are. Mai face o promovare la gunoaie, bă. Scuzați-mă pentru asta. Uitați. Asta e România noastră. Ia uite ce am găsit aici, România curată. Asta e România noastră. Ia, mă. Deci de asta e corona. Găsi aur, bă. Găsi aur aici. De asta România asta are corona, pentru că uitați ce e aici. Uitați, deci uitați. Vedeți? Asta se întâmplă. Ia mă, arată și mașinile. Și mașinile alea. Avea un BMW cazan. Da. BMW cazan care fierbem în el niște pune. Deja să știi ce mirosul. A fost și dată ca niciodată. Asta nu ți-i copyright, că nu mă lasă, un strike. Dar nu știu. Uitați o mașină acolo. Este că la locul lui e. Nu știu dacă se vede, pentru că nu prea se vede. Păi pentru că nu se prea. Da, acesta. Bă, trebuie să bă, ca să se vadă trebuie să dai pe mod zi, dar acum las așa. Și o să mergem cam. Și vă rog, dacă vă rog să dați un subscribe și un like încălzit telefonul. Dă-mă coace ca să filmez eu cu el, că îl sparge multe. Și aș vrea să Îl avem aici în prim plan pe Robert sparsă. Ce sparsă-și, frate? O pizdă. Vorbim foarte frumos. aș vrea să dați un subscribe, un like și un clopoțel. Asta doresc. Și activați clopoțelul, băi. Nu se mai știi cum Contopel, ia uite. Da. Și băiatul ăsta e youtuber. Acesta este un nou vlog. Forțe. Primul vlog de... O să facem live-uri, o să promovăm, o să facem de toate. Ai că da, de toate, da. Așa, da. Că faci. Deci uitați acolo, dacă se ne aprinde un șarpe. Uitați acolo. Iarbă verde să moară veta. Se ne aprinde un șarpe. Oaleu. Oleu, ce faci? Te cași pe tine. Uitați, deci un șarpe. Deci odată a fost un șarpe. Și am luat-o la goană și mi-e bine să merg aici. Bă, voi auziți țiganie? Au coronavirus, dacă vin încoa, îi bat. Dar chiar uite țigani. Da, las, că noi mergem departe, de la câțiva... Departe de tine și de măta. La câțiva kilometri. Țigani, veniți în casă, le purtați. Da. Hai să vinem. Numai de la Gucci, Versace, cum se Pula mea, vin țiganii prăși. Ia să ții, o telefon, ia. De până la burta mea. Nu se văd. Ia după să ții telefon, să vezi. Telefon de la Digi, ca abonament. What the fuck? Uitați-vă câtă verdață. Și aici câtă gunoaie. De nu mai băga în iarba asta să fiu Ia și eu. filmează tu sau Robert, cine vrea. De nu mai băga în iarba asta să fiu eu al dracu. Hai după el! Mi-e și greu că țin telefonul. Când mi-o cădea, cred că mai avem filmare cu rup. Hai că mai avem și un telefon, trebuie să-l reparăm. Aha. Poapla, mi-e frică de ce? Hai că da. Hai după el. Bă, vreți să vă arăt cum să vă faceți scuipatul verde. Ăla, ia uite, ăla bagă iarbă în el. Uita, vină că vă se arată cum bagă ăsta iarbă în el, să ne arate cum faci scuipatul verde. Nu mai luăm pe aici, a? Nu, o să ne întoarcem, da? Arată, nu, casa. Ia. E cea mai bună, știi? Vine în casă,
casă, 10.000 de milioane, foarte stabilă. Uitați! Hai la București! Uitați casă, doar 10 milioane pe ea. O vindem ieftin, știm, dar e bună dacă te pui în ea pe ciuc și dormi, nu te mai deranjează nimeni. Ia așa. N-ai baie, uite baia aici, aia câtă câmpai de baie. Iar i-am găsit și patul care îl punem în ea. Ei, pătura! Așa că ea. Bă, ia filmează. Ia asta mănâncă iarbă. Facă iarbă în el. Uitați-vă ce cerion. Ia. Soare. Ne e și frică de poliție totuși. Televizorul lui Curaj. Știți? Se uită acolo. Ia. Cărână, miră, Da, țigani. tot ăsta, uite, tot el. Știi, dansează pe acolo. Dacă vedem poliția, Ia găsit ăla într-o bucată am luat-o la bună. bună. Îți editezi E după aia poliția. vlogul. Spărați. După aia ți- Aoleu. După aia ți editezi eu vlogul. Bine, ce să facem că e poliția în spate. Uite, bă. Băi, spune poliția! Poliția, băi! Poliția, băi! Băi, prost, poliția! Ce mă fac eu, mă? Băi, prost! Băi! Să moare! Să curăm așa, că asta. Era chiar poliția acolo, pe deal. Ia că dracu, dă fac eu filme. Stați puțin, o să vă... Da. Schimbă cameramanul. Da? Mă... Bă, coaie! Ia bag... Ia, zâmbește la cameră. Mâncașorez. Ia apă! Da, ia limbi, da, apă. Se plimbă cu ea toată ziua. Mai bine. Mai sună de pe din. Facem încă un vlog, nu? 5 și 50. Bă, mai facem încă un vlog, nu? Eu, frate. Arată. Uite, aia e casa lui Curaj. Știi? Vedeți, uita, nu știu dacă se vede bine pe filmare televizorul lui Curaj acolo. Și casa lui, nu e aia frumoasă, e aia. Ăla merge pe aer. Televizorul, bă, televizorul ăla merge pe aer. După aia mai Aici facem. e care... Ia uite și papuțoiul cu care doarme Curaj. Ia uite. Salut! Bă, Curaj mănâncă numai șerpi. Și le mănâncă doar ciuci și broaște. Ca să-și facă și el Trebuie să mai vedem mare. cum vă faceți cuibatul verde. Uite cu ce învață Curaj. Curaj, ești șmecher, mă. Deci Vreți să vedeți cum vă faceți cuibatul verde? mănâncă iarbă, căcal. Uite cu ăla se spală Curaj. Din asta beară Curaj. Mamă, ce făcuși Bogdan, ridică-te sus, ia. Cu asta să spânzură Curaj, arată. Cu asta să spânzură domnul Curaj. Avem urțoaga în fața noastră. Uitați-vă, băi! Ia, de acolo. Vrea mea. Uite, fă că... Andiții verzi? Uitați ce... Andiții verzi? Bă, uite șarpele, bă! Hai că dacă e șarpe. Poți să nu vină rămâne? Ia, calule! Bă, scăpă ia pe asta. Aveți grijă, bă. Basti, e scăpată e apa. Bă, nu mai arăta camera. E scăpată, să mor eu. Și ce te pui acolo? A? Haideți, uitați apa. Nu știu dacă se vede, da, iarăși acolo. Hai, bă, nu te doare. Au! Dar nu asta cu dita mai... Ma! Ia cum se uite apa la noi. Lasă-mă că nu poți. Bă, ia dă-mi ea. Veni, iarbă. Are puțin și ajungem acasă la mine. Asta e România! Televizorul Curaj, băgat. Uite!
Uite! Bă, dar câte televizoare are Curaj? Unul mai bun, unul mai alt. Are televizor la Curaj de spală. Are Bă! televizor de spală. Mă... Ia trece și la noi. Aoleu! Uitați pe... Pula pizdă! Ia uite casa lui Curaj. Uitați! Ia uite. E cu Uite, deschidere gata. hermetică, să mor eu. Stai bă, stai să arăt! Să se focalizeze! Curaj te-am vorbit noi. Casa lui Curaj! Da, se deschide imediat. Asta e casa lui Curaj să moară mama! Fără casa asta un pic. Tu morți, mătică. Ua, s-a dus, tată! Ca discul! E adevărat? Ia stai că mă duc eu să văd dacă mai... Hai mă acolo, că nu faci. Că să o luăm cu așa. Hai, ia cu mai repede. Uitați! Iarăși o la eu! Da, nu pot să arunc, arunc. Să face telefonul și intră tu.